Doamne, vreau să mă închin și cu inima mea înaintea Ta vin. Când mă rog, mă asculți, de păcate mă ierți, numai Tu mă înțelegi credincios. Îmi răspunzi, iar sub aripa Ta de furtuni mă ascunzi. Mâna Ta mă atinge și îmi dă libertate. Prin har să trăiesc, nici nu pot să-ți exprim câte doresc. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe Tine te caută, inima mea, căci Tu ești cel mai minunat, minunat. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe Tine te caută, inima mea, căci Tu ești cel mai minunat, minunat. Doamne, vreau să mă închin și cu inima mea înaintea Ta vin. Când mă rog, mă asculți, de păcate mă ierți, numai Tu mă înțelegi credincios. Îmi răspunzi, iar sub aripa Ta de furtuni mă ascunzi. Mâna Ta mă atinge și îmi dă libertate. Prin har să trăiesc, nici nu pot să-ți exprim câte doresc. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe Tine te caută, inima mea, căci Tu ești cel mai minunat, minunat. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe Tine te caută, inima mea, căci Tu ești cel mai minunat, minunat. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe Tine te caută, inima mea, căci Tu ești cel mai minunat, minunat. Haideți cu toți să cântăm inima mea. Inima mea îți spune iubire, inima mea îți dă mulțumire, inima mea pe Tine te caută, inima mea, căci Tu ești cel mai minunat, minunat, minunat. Este o cântare bine cunoscută de noi, spune: oferește-mi iubirea în inima mea. Haideți că o să cântăm și să lăudăm pe nou. Oferește-mi iubirea în inima mea. Iisuse, Iisuse, mereu Te-aș ruga, îmi umple cu dorul pe care aștept, și ochii și glasul și inima mea.
focul sfințit și chiar de marade să fiu mistuit, flămând de iubire, mereu te-aș ruga, oprește iubirea în inima mea, flămând de iubire, mereu te-aș ruga, oprește-mi iubirea în inima mea. Domnul să vă binecuvânteze. Amin. Lăudat și binecuvântat să fie Domnul. Amin. Ca noi toți să fim adunați în locul acesta, a trebuit ca Iisus să stea singur pe cruce. Lăudat să fie numele Lui. Cuvântul lui Dumnezeu în 2 Corinteni, capitolul 5, cu versetul 14, prima parte a versetului spune că dragostea lui Hristos ne strânge. Dacă ești în locul acesta, este dragostea lui Hristos care s-a manifestat față de noi toți. Și lăudat să fie Domnul. Amin. Am un gând din partea Domnului pentru noi toți. Și aș vrea să dau citire la Ieremia, capitolul 31, cu versetul 3, unde cuvântul Domnului spune în felul următor. Domnul mi se arată de departe. Te iubesc cu iubire veșnică. De aceea îți păstrez bunătatea mea. Nu e așa că am văzut încă diste dimineață bunătatea lui Dumnezeu, chiar dacă unii n-am fi meritat bunătatea lui Dumnezeu, de departe. Spune că de departe dragostea lui Dumnezeu, chiar dacă nu merităm, chiar dacă suntem departe de Dumnezeu, dragostea Lui se manifestă pentru noi. Pe pământ, iubirea sau dragostea este probabilă și de cele mai multe ori, atunci când avem cea mai mare nevoie de ea, dispare. Dar la Dumnezeu este diferit. Dragostea nu se stinge, dragostea nu apune, dragostea nu înșeală, dragostea nu părăsește. În Isaia, capitolul 54, cu versetul 10, spune cuvântul lui Dumnezeu, poate să se mute munții, poate să se clatine dealurile, dar dragostea mea nu se va muta de la tine și legământul meu de pace nu se va clătina, zice Domnul, care are milă de tine și care are milă de mine. Slavă Lui! Din dragoste, în 2 Corinteni 5 cu 21 spune, pe Cel ce n-a cunoscut păcat, adică Iisus, El, Dumnezeu, l-a făcut păcat pentru noi, ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu în Iisus Hristos. Lăudat să fie Domnul! Amin. Hristos a sărăcit pe El ca să ne îmbogățească pe noi. Hristos s-a făcut blestem ca să ne binecuvinteze pe noi. Hristos a luat păcatele noastre ca să ne sfințească pe noi. Hristos s-a dezbrăcat de haina sa de împărat ca să ne îmbrace pe noi. Vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl? Spune în 1 Ioan, capitolul 3, cu versetul 1. Vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl? Aceasta este dragostea lui Dumnezeu, care se manifestă printre noi. Lăudați să fie numele Domnului. Amin. Din nefericire, mulți dintre noi, mulți din lumea aceasta, nu mai vedem dragostea lui Dumnezeu. Pentru că privirea noastră este ațintită în altă parte. Cu părere de rău zic. Ne uităm prea mult în lume și nu mai vedem dragostea lui Dumnezeu. Ne uităm prea mult în lumea aceasta materială și nu mai putem să vedem dragostea lui Dumnezeu. Câteodată ne atribuim noi. Sănătatea este a noastră. Casa este a noastră. Banii sunt a noștri. Nu, frații mei, surorile mele, dragostea lui Dumnezeu este. Dragostea lui Dumnezeu se manifestă. În Matei, capitolul 8, cu versetul 28, spune evanghelistul Matei în felul următor că Iisus ajunge într-o cetate, în ținutul Gadarenilor. Acolo, pe drumul acela, nu putea să meargă nimeni, pentru că erau doi îndrăciți. Iisus eliberează pe cei îndrăciți. Și în urma eliberării lor se întâmplă un lucru uluitor.
un lucru uimitor. Toată cetatea vine la Iisus și îl roagă să plece. A venit în ținutul Gadarenilor mântuirea. L-au rugat să plece. A venit iubirea lui Dumnezeu în ținutul Gadarenilor. Și l-au rugat să plece. A venit salvarea, tămăduirea, restaurarea. Și l-au rugat să plece. În această seară, Iisus este în adunare. Iubirea este în adunare. Salvarea, tămăduirea, iertarea este în adunare. Ce faci cu iubirea? O rogi să plece? Sau o accepti? Vă rog să vă ridicați mai și vă îndemn în numele Domnului Iisus să acceptați dragostea lui Hristos. Intrați în rugăciune împreună cu mine în această după amiază. Să spunem lui Dumnezeu, Doamne, acceptăm iubirea Ta. Acceptăm iertarea Ta. Acceptăm mântuirea Ta. Restaurarea Ta, Doamne. Nu vrem să fim ca oamenii din Gadar. Intrăm în rugăciune. Slăvit să fie Domnul. Să ne mărească Domnul credința. Amin. A zis Domnul, dacă avem credință cât un grăunte de muștar, poruncim muntelui să se dezrățele pe cineze, să se arunce în mare și vedem cu ochii noștri minunea asta. Dar, din păcate, credința se pierde, credința se diluează, parcă nu mai e ce a dat Domnul la început. Credința aia care a fost dată Sfinților odată pentru totdeauna. Da. Iubiților, să cerem de la Domnul să avem credință când ne rugăm. Amin. Pentru că El așa ne-a condiționat de răspuns. Când stați în picioare de vă rugați, sau când ne apropiem de Dumnezeu, cine se apropie de El, trebuie să creadă că El este și că răsplătește pe cei ce-L caută. Lăudați să fie Domnul. Amin. Fără credință, este cu neputință să fim plăcuți lui Dumnezeu. Doamne, dă-ne această credință. Te rugăm. Ascultăm în continuare pe fratele Marius, cântând pentru slava Domnului. Domnul să-L binecuvinteze. Iar după ce fratele va face aceste cântări pentru slava Domnului, ne pregătim inima pentru cuvânt. Domnul să-L binecuvinteze pe fratele Matei, care va sta la dispoziția Domnului pentru nevoile noastre. Slăvit să fie Domnul pentru toate. Amin. Amin. Singurul nume ce m-a iubit, singurul nume ce m-a mântuit, El a plătit prețul în locul meu, ca eu astăzi să fiu copilul Său. Singurul nume ce m-a iubit, singurul nume ce m-a mântuit, El a plătit prețul în locul meu, ca eu astăzi să fiu copilul Său. Numele lui Dumnezeu, aleluia, numele lui Dumnezeu e mai presus de orice nume, e nume minunat ce viața mi-a schimbat. Ce viața mi-a schimbat. Glory to God.
grea, Dumnezeu va fi de partea ta. Te chem să te încrezi în Dumnezeu, cu El vei fi biruitor mereu. Vrăjmașul a fugit, lupta este grea, Dumnezeu va fi de partea ta. Numele lui Dumnezeu, aleluia, numele lui Dumnezeu e mai presus de orice nume, e nume minunat și viața mi-a schimbat. Numele lui Dumnezeu, aleluia, numele lui Dumnezeu e mai presus de orice nume, e nume minunat și viața mi-a schimbat. Hai să cântăm cu toți numele lui Dumnezeu. Numele lui Dumnezeu, aleluia, numele lui Dumnezeu e mai presus de orice nume, e nume minunat și viața mi-a schimbat. Numele lui Dumnezeu, aleluia, numele lui Dumnezeu e mai presus de orice nume, e nume minunat și viața mi-a schimbat. Glorie Domnului, glorie Domnului. Aleluia. Aleluia. Vrem să cântăm un colaj de cântări care spune: eram jos în păcat, însă Dumnezeu ne-a scos din păcat, El este Cel care ne-a salvat și El este Cel care ne-a restaurat viața și ne va restaura viața dacă alegem să-L urmăm pe El. Așa că haideți, dacă știți cântarea, să ne bucurăm și să cântăm cu toți. Eram jos în păcat, de oameni alungat, pierdut în noapte mă găseam. Dar bunul Dumnezeu a iertat păcatul meu și m-a salvat cu adevărat. Iisus Hristos este Domn al domnilor, Iisus Hristos este Rege al regilor, Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și e Salvatorul meu. Iisus Hristos este Domn al domnilor, Iisus Hristos este Rege al regilor, Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și e Salvatorul meu. Astăzi sunt mântuit, sunt cel mai fericit, că în Domnul viață am găsit. Comoară El mi-a dat, tu sunt cu adevărat, Iisus speranță El mi-a dat. Cum o cântăm? Iisus Hristos este Domn al domnilor, Iisus Hristos este Rege al regilor, Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și e Salvatorul meu. Iisus Hristos este Domn al domnilor, Iisus Hristos este Rege al regilor, Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și e Salvatorul meu. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Să sărbătorim, să-i cântăm cu toți Domnului unde slavă. Să sărbătorim, să-i cântăm cu toți Domnului unde slavă. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere mare. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici nu pierde. Evanghelia,
Evanghelia nici nu pierde. Cerul și pământul ne spune cuvântul vor pieri. Un lucru rămâne peste timp și vreme pe vecii. Ne-a fost dăruită cu sânge stropită la calvar. N-are asemănare sub întregul soare sau dar. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici nu pierde. Toți cântăm. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere mare. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici nu pierde. Slavă ție, Doamne Iisuse! Ne-a iubit Iisus, ești cel mai frumos dintre oameni, dintre oameni. Ne-a iubit Iisus, ești cel mai frumos dintre oameni, dintre oameni. Ne-a iubit Iisus, ești cel mai frumos dintre oameni, dintre oameni. Tot declarăm Iesua, Iesua, aleluia, aleluia. Stăm înaintea acestui mare Dumnezeu pe care îl proclamăm prin cântare, prin cuvânt, către care ne rugăm de atâția ani de zile și din mâna căruia sperăm să vină ajutorul. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să vorbească sufletele noastre. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să ne atingă inima. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să regenereze sufletul nostru. Amin. Mă gândesc la Olărit. Nu mă pricep la Olărit, însă am un prieten în Baia Sprie, lângă Baia Mare. Cel care se ocupă de Olărit în zona aceea. Și am fost la atelierul dumnealui de lucru. Și spune, a luat un vas finalizat și ni l-a arătat nouă. Și a spus, știți prin câte procese de ardere trece acest vas?
Și noi toți surprinși am spus, nu știu. Prin 4 procese. Și a spus, în primul rând, trece pentru întărire. Ca vasul să fie întărit. Bagă olarul în cuptor. Apoi, după ce l-a întărit, îl bagă pentru șlefuire. Ca să poate șlefui. După ce îl pune în cuptor pentru șlefuire și îl șlefuiește, îl bagă din nou pentru jamalțuire. Se dea stratul lucios. Îl bagă încă o dată în cuptor și spune vasul tot nu-i gata. Pentru că atunci când intră în cuptor, se stratifică partea exterioară. Și rămâne partea interioară nefinalizată. Și olarul știe ce face. Nu mai pune vasul în cuptor pentru partea din interior. Pune cuptorul în vas. Aprinde focul și îl lasă în vas. Până când se finalizează partea din interior. Știți ce face Dumnezeu cu mulți dintre noi? Ne pune un foc în interior. Ca să finalizeze partea interioară. Și ne tot bagă Dumnezeu în foc, ne tot bagă Dumnezeu în cuptoare și ne stratifică partea exterioară, mărturia, viața, curăția. Însă Dumnezeu din cer, ca să ne poate finaliza și ca să putem deveni vase utilizabile, pune Dumnezeu un foc în inimă. Știu că ești aici în această seară. Și că uneori tot încerci să scoți focul din inimă. Nu fugi de focul din inimă. E focul care te finalizează pe interior. Ca să poți să devii vas de cinste pentru Dumnezeu. E prezent Dumnezeu în lucrul acesta. Și știu că are de-a face cu fiecare dintre noi. Am vrea să ne rugăm Domnului și să spunem lui Dumnezeu, Doamne, te rugăm, vorbește-ne. Doamne, te rugăm, dă-ne cuvântul Tău. Doamne, te rugăm, finalizează-ți lucrarea din noi. Pentru că Pavel a plantat biserica din Filipii după multe lupte, după multe greutăți, după încercare, după pușcărie a făcut pentru ea. Și apoi spune, știu că Dumnezeu, Cel care a început în voi această lucrare de sfințire, de curăție, de eliberare, de folosire, își va duce lucrarea până la bun sfârșit. Mărit să fie Dumnezeu! Mărit să fie Dumnezeu! Ar vrea să te rog să spui lui Dumnezeu, Doamne, finalizează-ți lucrarea care a început-o. Finalizează-te lucrarea care a început-o în mine și apoi, Doamne, prin mine. Finalizează-ți lucrarea în via Ta, în numele Domnului Iisus Hristos. Vreau să ne rugăm cu toată biserica și să spunem lui Dumnezeu, Doamne, te rugăm, vorbește-ne, te rugăm, finalizează-ne, te rugăm, prelucrează-ne, te rugăm, Doamne, Dumnezeu meu, finisează-ne viața, că ne apropiem de unii și de alții și viața lor nu e finalizată și apa din vasul lor, parcă e mereu tulbură, mă rog în această seară, apa pe care ne va servi Dumnezeu, să fie apa limpede, să fie dintr-un vas curat, finalizat de Dumnezeu. În numele Domnului Iisus, ne rugăm cu toată biserica. Tată care lucrează. Ceea ce aveți cuvântul Domnului, descrieți împreună cu mine în Evanghelia după Marcu, capitolul 9, la versetul 14 până la versetul 29 inclusiv. Voi citi o bună bucată de Scriptură, pentru că asta ne va hrăni în această seară. Au fost pe muntele Tabor, Hristos s-a schimbat la față, au rămas cu noaptea acolo sus și cuvântul Domnului povestește. Când au ajuns la ucenici, au văzut mult norod în prejurul lor și pe cărturari, întrebându-se cu ei. De îndată ce a văzut norodul pe Iisus, s-a mirat și a alergat la El să-i se închină. El i-a întrebat, despre ce vă întrebați cu ei? Și neamul din norod a răspuns, învățător, am adus la tine pe fiul meu, care este stăpânit de un duh mut. Oriunde l apucă, îl trântește la pământ. Copilul face spume la gură, scrâșnește din dinți și rămâne țeapă. M-am rugat de ucenicii tăi să scoată Duhul și n-au putut. O, neam necredincios! Mi-a zis Iisus, până când voi fi cu voi? Până când vă voi suferi? Aduceți-l la mine. L-au adus la el. Și cum a văzut copilul pe Iisus, Duhul a scuturat cu putere. Copilul a căzut la pământ și se zvârcolea făcând spume la gură. Iisus a întrebat pe tatăl lui, câtă vreme este când îi vine așa? Din copilărie, a răspuns el.
Și de multe ori Duhul l-a aruncat când în foc, când în apă, ca să-l omoare. Dar dacă poți face ceva, fie-ți milă de noi și ajută-ne. Iisus a răspuns, tu zici, dacă poți, toate lucrurile sunt cu putință celui ce crede. La îndată tatăl copilului a strigat cu lacrimi. Cred, Doamne! Ajută necredinței mele. Când a văzut Iisus că norodul vine în fugă mare spre el, a mustrat Duhul necuraș și a zis, Duh mut și surd, îți poruncesc să ieși din copilul acesta și să nu mai intri în el. Duhul a ieșit, țipând și scuturându-l cu mare putere. Copilul a rămas ca mort. Așa că mulți ziceau, a murit. Dar Iisus l-a apucat de mână și l-a ridicat. Și el s-a sculat în picioare. Când a intrat Iisus în casă, ucenicii lui l-au întrebat deoparte, noi de ce nu am putut scoate Duhul acesta? Acest soi de dragi, i-a zis el, nu poate ieși decât prin rugăciune și post. Amin. Preocupați-vă locurile dumneavoastră. Suntem în această campanie de evangelizare. Cum spuneam, a arus moga pe barba și pe banii noștri. Îmi place tare mult să cred că după ce am investit atât de mult în ale noastre, după ce ne-am finalizat mulți dintre noi, dintre dumneavoastră, lucrurile, casele, visele, dacă ne mai rămâne ceva, mai dăm și lui Dumnezeu. Însă noi ne-am hotărât, înainte de a ne finaliza ceva de ale noastre, să-i dăm lui Dumnezeu. Și de la 16 ani îl slujesc pe Domnul, împreună cu acești bărbați, ne-am întors la Domnul și slujim cu toată deprinderea de lumea asta, cu toate pânzele sus, cu toată viteza înainte, indiferent de valuri, indiferent de probleme. Așa cum spunea pastorul Daniel, mulțumesc Domnului pentru dumnealui, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mulțumesc Domnului că sunt în biserica dumneavoastră în această după-amiază și vă putem sluji. Spunea fratele păstor că ar fi trebuit să fim 8 în această seară cu dumneavoastră în această campanie de evangelizare, însă au intervenit multe necazuri. Și noi am avut piedici. Însă am considerat că lucrarea lui Dumnezeu este mai esențială decât rezolvarea problemelor noastre. Și n-am venit aici să ne plângem de problemele noastre, ci am venit să vă spunem cu toată inima noastră că Dumnezeul nostru este în controlul situațiilor noastre. Glorie lui Dumnezeu! Glorie lui Dumnezeu! Amin! Glorie lui Dumnezeu! Amin! Vă salut cu scumpătate. Cu toată inima văd pe prietenul meu Toni, îl salut. Domnul să te binecuvânteze, prietene. Mă bucur să te revăd și îmi doresc în această seară prezența Domnului să fie peste noi toți. Amin. Cu stimă și cu mult respect, familia fratelui pastor Daniel, văd, m-a spus până în această seară și vă salut cu mult drag, prietenii mei dragi. Domnul să fie cu noi în continuare și harul și părtășia Duhului Sfânt să fie peste noi. Amin. Amin. Dragi oameni al lui Dumnezeu, trăim într-o vreme când oamenii se cam satură repede de oameni. Și unora le dau dreptate. Că merită să se sature repede de oameni. Numai nu ne convine când se satură de noi. Să ne ajute Domnul să fim prilej de bucurie. Amin. Și nu de plâns. Mă gândesc la Iosif, un om al lui Dumnezeu pe care Dumnezeu a ales să-l formeze, să-l folosească. Și dă Dumnezeu două vise acestui bărbat. Primul vis era că frații lui sunt snop plecați și el snop ridicat. Și spune, yes, i-am pus la pământ pe ăștia. Dumnezeu spune, bă, n-ai înțeles. Eu nu te ridic ca să-i pun la pământ pe ăștia. Eu te ridic ca să-i ridici pe ăștia. Și Dumnezeu zice lui Iosif, bă, abia aștept să mai dormi. Că pe unii slujitori, Dumnezeu i-ar dormi încă o dată ca să le mai dea vise. Ca să mai viseze lucrarea Domnului. Și al doilea vis al lui Iosif, nu știu dacă a fost a prima noapte sau nu știu a câta noapte, însă își vede frații stele. Și
Îl vede pe Iuda în stea. Îl vede pe Ruben în stea. Știți cu ce am făcut. Îl vede pe Simeon și pe Levi stea. Criminal. Și Dumnezeu îi spune, vezi că frații tăi, Luna era Leia, nu era Rahela. Rahela era moartă deja. Și Leia era mătușa lui, mama a doua. Dumnezeu îi spune lui Iosif, o vezi pe Leia? Da, ea e lună. Și apropo de asta, în Macpela, nu-i Rahela, e Leia. Macpela e mormântul lui Avram. Avram era cu Sara, Isaac era cu Rebecca și Iacov, în loc să fie cu Rahela pe care îl iubea el, e cu Leia. Că știe Dumnezeu să facă dreptate și în moarte. Nu te teme, dacă nu-ți face dreptate Dumnezeu până la moarte, îți face și după moarte dreptate. Că știe Dumnezeu să ridice pe jos. Binecuvântat să fie Domnul. Amin. Și îl ia Dumnezeu pe Iosif și îi spune, vezi tot acest decor celest? Da. Îți frații tăi, mă băiate. Uită visul cu znopi. Slujește acestor znopi căzuți în virtutea devenirii lor stele. Slujește unei biserici de znopi, în virtutea unei biserici de stele. Uneori, dragi oameni al lui Dumnezeu, ne este tare greu să slujim bisericile de znopi. Mai ales de znopi căzuți. Un snop valora undeva la $10 american, spuneau comentatorii. Și $110 erau căzuți. Și $10 în picioare. Am o întrebare. Ce ați alege dumneavoastră? $10 falnici sau $110 jalnici? Eu aș lua 110. Ăia 10 să stea în picioare. M-aș apleca mai mult ca să iau valoare mai mare. Înțelegeți-mă bine ce spune această zi. Biserica și căzută e mai valoroasă decât liderul, decât predicatorul. Pentru că, dragi oameni al lui Dumnezeu, Hristos n-a murit pentru predicator, Hristos a murit pentru biserică. Și noi facem parte din biserică. Dacă suntem slujitori, noi ne echivalăm cu biserica lui Dumnezeu. Așa că, dragi oameni al lui Dumnezeu, am simțit din partea Duhului să spun acest cuvânt la început, pentru că noi toți oamenii ne cam săturăm repede de oameni. Ucenicii au fost trimiși, Luca 9 este Evanghelia cea mai cronologică, iar celelalte Evanghelii sunt puse în ordinea scopului pentru care a scris Evanghelistul. De exemplu, Matei a scris să arate că Iisus e regele și n-a ținut cont de cronologie. A ținut cont de evenimentele regale. Marcu scrie în vederea lui Iisus ca rob, boul din povestea și imaginea lui Ezechiel. N-a ținut cont de cronologie. A ținut cont de slujire. Și nici nu ține cont de evenimentele unul după altul, însă Luca scrie unor oameni greci, a căror minte era structurată, era aranjată pe sertare. Erau filozofi, erau antropologi, erau oameni istorici, erau medici. Oamenii ăștia nu trăiau la haihui. Și Luca vrea să le transmită o evanghelie cronologică, o evanghelie educată. Și avem mai multe detalii în Evanghelie despre acest episod, de aceea spun că în capitolul 9 din Luca avem redată câteva episoade. Primul episod este că Iisus trimite pe ucenici pentru cel puțin o lună de zile de misiune în țară. Și spune, mergeți 2 câte 2 și vestiți Evanghelia. Le-a dat putere și stăpânire peste toți dragii. Fantastic. Se duc aceștia și se întorc și spun, Doamne, și dracii ne sunt supuși. Și Hristos spune, mă băieți, vă bucurați de asta. Bucurați-vă, fiindcă numele voastre sunt scrise în ceruri. Pentru că nu întotdeauna veți putea scoate draci. Însă atunci când numele vostru este scris în ceruri, e fantastic să rămâneți în Dumnezeu. După o lună de zile, Hristos îl ia pe Petru, Iacov și Ioan și se suie pe munte. Povestea din Cezarea, ajung pe munte după 8 zile din Cezarea, apare Moise și Ilie, schimbarea la față și rămân 9 din cei 12 la poalele muntelui. Și aude tatăl cu fiul îndrăcit. Fraților, de curând am observat un lucru care m-a stupefiat. Citind istoria evreilor,
istoria înainte de Hristos, istoria biblică, citind istoria după Hristos, scrisă de un englez, foarte bun englez. Dragi oameni al lui Dumnezeu, niciodată n-am văzut mai evidențiat pe Satana, pe cel rău, ca în timpul misiunii lui Iisus Hristos. Mă, oameni! Păi câți bolnavi, atâția dragi? Niciodată în toată istoria lor n-au avut de-a face cu o forță a întunericului, ca în vremea Domnului Iisus Hristos. Niciodată. Pentru că atunci când se apropie Dumnezeu de tine, își face prezența și celălalt. Pentru că nu vrea să te lasă să te apropii de Dumnezeu. Pentru că vrea să te încurce, pentru că vrea să-ți facă rău. Spunea Andrei, prietenul meu, pentru că atunci când Iisus a intrat în Genezaret, în Gadara, au venit oameni și au spus, pleacă de la noi, ne strici afacerile. Ei făceau afaceri cu porci. Pentru evrei, porci erau ceva spurcat. Era un popor heterogen. Oameni care se ocupau și de măgării, oameni care se ocupau și de afaceri murdare, oameni care se ocupau și de porci, și de vite, și de alte lucruri. Și Hristos pășește pe malul lor și spune, mă, în primul rând, vreau să lăsăm porcii să se nece. Și vin oamenii din cetate și îl roagă frumos. Prima parte ne place că roagă. Însă a doua parte nu ne place. Că l-a rugat să plece. Iisus Hristos ajunge la această mulțime de oameni de pe munte, la niște oameni care i-au rugat pe ucenici să-i ajute. Spunea, m-am rugat de ucenicii tăi. Pentru că, dragi oameni al lui Dumnezeu, atunci când vezi o echipă care funcționează foarte bine, niște oameni care merg doi câte doi și scot toți dragii care le vin în față și au biruință pentru o lună de zile în țară și tu știi că ai o problemă și ai auzit că această echipă a reușit, nu dai fuga la ei și te aștepți să te ajute și pe tine? Sunt oameni care vin în biserică fiindcă au auzit că biserica e sfântă, că biserica e curată, că biserica este a lui Dumnezeu și plină de dragoste. Și vin oamenii în biserică. Pentru ce? Pentru că au fost evangelizați. Au fost evangelizați de mărturie, de putere, de evangelizare, de eliberare, de vindecări. Și oamenii vin în biserica lui Dumnezeu. Biserica de la Coarnele Muntelui. A început să nu mai funcționeze. A început să dea rateul. Să eșueze. Pentru că, dragi oameni, vă spun un lucru pe care eram gata să-l fac și eu. Dar mulțumesc lui Dumnezeu cum a păstrat. Aveam probleme în biserica din care fac parte. Sunt filmat? Și am vrut să plec. Și am spus, ce rost am să stau? M-am săturat până peste cap de probleme. M-am săturat de nedreptăți. M-am săturat de atâtea lucruri. Mai bine plec. Îmi voi găsi eu un loc pe pământul ăsta unde să mă duc. Eu sunt biserica lui Dumnezeu și oriunde mă duc, plantez o biserică. Însă a venit Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, printr-un om al lui Dumnezeu. Și mi-a spus, nu te duci nicăieri. Rămâi acolo. Pentru că plecarea ta va afecta foarte mult biserica din care faci parte. Vei lăsa un gol prea mare. Vei aduce o cară și rușine. Ei, dragi oameni al lui Dumnezeu, cam despre asta e vorba. Despre o biserică care nu funcționează, despre o biserică care nu prea merge, despre o biserică care a făcut furori în țară și când intri în ea, parcă nu mai e ce se auzea. Și cuvântul Domnului ne învață în această seară ce să faci când biserica nu funcționează. Când biserica nu merge. Când biserica eșuează. Când biserica o dă în balcă. Ce faci cu biserica care nu mai poate scoate un drac? Ei în capitolul 9, la început spuneau și dracii ne sunt supuși. Vorbeau la plural. Acum, un singur drac nu mai puteau scoate. Și nu erau 2, erau 9. Vă dați seama câtă ineficiență? Însă, dragi oameni, aș vrea să intrăm în cuvântul Domnului. M-am gândit la voi, la cei din Mochi. Aici erau mine, nu? Cine a lucrat la mine?
Mai e cineva care a lucrat la mine. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Ați săpat toată viața să scoateți bogății pentru alții. Acum mă rog Dumnezeu din șer, din mina asta, să săpați să scoată bogăție pentru voi. Mă rog în această seară, mina care nu se închide, mina care nu depinde de Parlament, de Guvern, de Europa, care o ai acasă, mai sap în ea. Asta nu îmbolnăvește, asta vindecă. Asta nu sărăcește, îmbogățește. Dragi mineri, vă rog fierbinte în numele Lui Hristos, luați-vă târnacopul și săpați în asta. În mina care vă ridică, în mina care vă salvează, în mina care vă îmbogățește. Nu vă dă aur, nu vă dă diamante, însă vă dă viața de care aveți nevoie. Binecuvântat să fie Domnul. Pentru că toți oamenii avem nevoie de Dumnezeu. Pentru că toți oamenii suntem în așteptarea Lui Dumnezeu. Pentru că toți oamenii așteptăm să facă Dumnezeu ceva în mijlocul unei biserici care pare că nu funcționează. O biserică care pare că nu merge bine. Ce se întâmplă când oamenii au nevoie de Dumnezeu? Într-un loc în care lucrurile nu merg bine. În primul rând, dragi oameni al lui Dumnezeu, omul care avea nevoie de Dumnezeu, într-o biserică care nu funcționa, era tatăl cu copilul bolnav. Tatăl cu copilul bolnav joacă rolul oamenilor din adunare în această zi. Rolul oamenilor din jurul nostru, a bărbaților, a femeilor, care au probleme în casă și care nu vor să și le expună public. Știți de ce acest pasaj este în Scriptură? Ca să descopere tainele multor familii care trăiesc în probleme, o viață ascunsă. Pozăm bine, arătăm bine, ne îmbrăcăm bine, ne ascundem lacrimile, înghițim în sec, însă Dumnezeu știe că ai probleme. Dumnezeu știe că ai probleme în familie. Dumnezeu știe că ai probleme cu pruncul. Dumnezeu știe că pruncul are probleme cu tine. Dumnezeu știe că uneori îți vine să pleci de acasă și să nu mai vii, să-ți iei lumea în cap. Ai nevoie de Dumnezeu. Acest tată a spus, m-am săturat să stau cu pruncul meu acasă. Îl iau și duc la această biserică. Îl iau și mă duc la această echipă. Îl iau și mă duc la acești bărbați care am auzit despre ei că ei pot să scoată dragi. Și ăștia nu mai pot să facă nimic. Și au nevoie de Dumnezeu. Dragi oameni, coboară Hristos exact în momentul în care farisei și cărturarii, norodul, îi ceartă pe ucenici. Cuvântul Domnului din Marcu spune, când a ajuns Iisus la ucenici, și ascultați-mă bine, de pe muntele Tabor, Iisus Hristos nu vine pentru noroade. Cuvântul e clar. Când au ajuns la ucenici. Ținta lui Hristos erau ucenicii de la poalele muntelui. Pentru că El de acolo le vedea viața. Îi vedea cum nu reușesc. Și a văzut norodul împrejurul lor și pe cărturari, întrebându-se cu ei. Altă traducere spune că îi certau. De ce nu poți să scoată dracu? Păi cum o să mai poată să scoată dracu dacă tu îi cerți de dimineața până seara? Mă, dacă tu faci scandal cu ei, dacă tu cerți pe păstori, pe slujitori, pe prezbiteri, dacă tu îl bârfești, dacă tu îl calomniezi, dacă tu stai pe urmele lui, apoi vrei să mai scoată dragi? Și Hristos spune, ce aveți cu ei? Cărturarii tac. Însă tatăl, copilul spune, învățătorule, am adus la tine pe fiul meu, care este stăpânit de un duh mut, oriunde la pucă, îl trântește la pământ. Copilul face spume la gură, rămâne țeapă. Și ascultați ce zice: m-am rugat de ucenicii tăi să scoată Duhul și n-au putut. Dragi oameni al lui Dumnezeu, primul lucru pe care vreau să-l învățăm în această seară. Când biserica nu funcționează, când slujitorii nu mai dau randamentul la parametrii normali, nu te aștepta să facă omul ceea ce ar trebui să facă Dumnezeu. Cineva să spună mie. Amin. Pentru că în capitolul 9 din Luca spune că Iisus Hristos le-a dat putere și stăpânire peste dragi, însă puterea și stăpânirea peste dragi era temporară, pentru timpul de misiune. Nicăieri ucenicii aceștia n-au mai scos dragi, decât sub porunca directă a lui Iisus Hristos. Și oamenii au crezut că lor le va merge bine.
Câtă vreme ești din poruncile lui Dumnezeu, câtă vreme n-ai cuvintele lui Dumnezeu, câtă vreme n-ai mandatul lui Dumnezeu, nu te ocupa de lucrarea de care n-ai mandatul. Pentru că vei ieșua. Dragi oameni, ce vreau să vă spun această zi este că acest tată a ajuns să-L pună pe Dumnezeu la îndoială pentru ineficiența ucenicilor. Pentru că au gafat niște oameni. Cuvântul din partea lui Dumnezeu pentru dumneavoastră, femeie în vârstă, bărbat, tânăr, copil, femeie, nu contează cine ești, nu-L pune pe Dumnezeu la îndoială când gafează biserica. Nu-L pune pe Dumnezeu la îndoială. Știți ce zice acest bărbat? L-am adus pe fiul meu la ucenicii tăi. Doamne, n-au putut! Ascultați ce zice. Dar, versetul 22, dar dacă poți face ceva, fie-ți milă și ajută. Adică a ajuns acest om, datorită oamenilor, ucenicilor care n-au putut să scoată de acolo, să-L pună la îndoială pe Hristos, să-L pună la îndoială pe Fiul lui Dumnezeu. Ascultați ce zice. Dar dacă poți, fă ceva. El a crezut că Iisus e un exorcist. Ca ceva de altă dată. Ca oamenii, ca evrei care scoteau dragi prin exorcizare. Și a zis, Doamne, dacă poți tu, ai tăi, ăștia n-au putut, ăștia au gafat-o și cam îndoiala vine și asupra ta. Hristos continuă și spune un lucru extraordinar. Tu zici dacă poți. Toate lucrurile sunt cu putință celui ce crede. Îndată tatăl copilului a strigat cu lacrimi. Cred, Doamne! Și până aici ar fi extraordinar dacă Biblia rămâne la asta. Înseamnă că el ar fi crezut și ucenicii n-ar fi crezut. Înseamnă că el ar fi crezut și ucenicii l-ar fi împiedicat. Înseamnă că el ar fi fost credinciosul, curatul și ucenicii ar fi gafat. Însă acest tată, în fața lui Hristos, spune așa, cred, Doamne, ajută? Vă vi se pare coerență în aceste cuvinte? În aceste două propoziții? Cred, Doamne, și apoi ajută necredinței mele. E un paralelism, spun teologii. E ceva ce nu se poate întâlni niciodată. Ori ai credință, ori ai necredință. Ce-i cu tine? Însă omul acesta a capitulat în fața lui Dumnezeu și și-a dat seama, pentru că Iisus l-a întrebat, de când îi vine așa? Din copilărie. Mă, băiatule, nu ucenicii mei de vină. Că pruncul tău e bolnav. Tu ești de vină. Nu ucenicii mei de vină că n-ai ieșit dracul. Tu ești de vină. Nu biserica care nu funcționează e de vină pentru că tu nu înaintezi, ci tu ești de vină. Și de unde îmi dau seama că el era de vină? Pentru că a zis în fața lui Hristos, cred, Doamne, în ceea ce îmi zici tu acum, dar ajută necredinței mele. Pentru că eu am dezvoltat necredința, Doamne, în atâția ani de viață acasă. Și sunt unii oameni care acasă sunt necredincioși. Frați cu atei. Și biserică. Vor să se întâmple minuni. Ascultați-mă bine. Avem nevoie de Dumnezeu în adunarea noastră. Amin. Și avem nevoie de oameni care să se întoarcă la credința adevărată. Dragi oameni al lui Dumnezeu. S-ar putea de atâția ani de zile să vă fie uzată credința și mai aproape să-i fie necredința decât credința de inima dumneavoastră. Pentru că necredința, dragi oameni, ea se dezvoltă când lucrurile nu merg cum vrem noi. Acest om spunea, Doamne, dacă poți face tu ceva, te rugăm frumos. Fă un lucru și ajută-ne. Fie-ți milă de noi și ajută-ne în modalitatea în care noi o credem. Următorul aspect pe care vreau să spun, omul care are nevoie de Dumnezeu. Tu nu trebuie să-L pui pe Dumnezeu la îndoială. Pentru că Dumnezeu va aborda altă modalitate de lucru decât cea cunoscută de tine până azi. Vine îngerul la Maria și spune, plecăciune ție care din cer ți s-a făcut mult har. Tu îl vei naște pe Mesia. Și ea spune, eu nu cunosc de bărbat. Doamne, noi avem un standard. Noi avem un ritm al lucrurilor. Noi avem un șablon. La noi, dacă nu predici așa, dacă nu cânti așa, te dăm afară din biserica asta. Șablon. Tradiție. Reguli. Și Dumnezeu spune, îngerul spune Marie, Dumnezeu poate să lucreze și în afara cunoștințelor tale, și în afara modului tău de gândire. Păi cum asta că nu știi de bărbat? Noi știm că doar într-un singur mod cineva naște.
Dumnezeu spune nu. Dumnezeu te poate umbri. Duhul Sfânt te poate umbri. Și atunci, ce face? Este din standardul meu? Este din modalitatea mea de cunoștință? Este din ritmul nostru de lucru? Abordează Dumnezeu alt mod? Da, Maria, prin Duhul Sfânt vei rămânea însărcinată. Pentru că, fraților, ca Dumnezeu să-și îndeplinească lucrarea în viața ta, în familia ta, ascultă-mă bine ce zic în această seară, va aborda Dumnezeu și un mod de lucru necunoscut de tine până azi. O modalitate nemai întâlnită, ieșită din comun, ieșită din sfera noastră de sub stratul ozon, ieșită de sub magnetul acesta ca atragerii Pământului și a lucrurilor spre El. Pentru că, fraților, când îl pui pe Dumnezeu la îndoială, nimeni nu mai funcționează normal pentru tine. Însă când te apropii de Dumnezeu și lași pe Dumnezeu să lucreze, Dumnezeu are mii de căi prin care te poate binecuvânta. Slăvit să fie numele Lui Dumnezeu! Amin. Vine Iisus după 2 zile de zăbovire mai departe de Betania și ajunge după 4 zile de îngropare a lui Lazar. Pentru că evreii nu țineau decât 3 ceasuri pe morți și omul care a plecat după Iisus făcând 2 zile, Iisus a zăbovit 2 zile acolo, Lazar a murit, deja e îngropat de 4 zile. Deja s-a făcut înmormântare. Și vine Hristos și îl întâmpină Maria. Ioan, capitolul 11. Și spune, Doamne, dacă ai fi aici, fratele meu n-ar fi murit. Și Hristos îi spune, mă, nu ți-am zis, dacă vei crede, vei vedea slava lui Dumnezeu? Păi cum? Există altă modalitate? Există alt mod de a face lucrurile decât cel cunoscut de noi? Dragi oameni al lui Dumnezeu, ascultați-mă bine. Când vă apropiați de Dumnezeu, chiar și dintr-o biserică care pare că nu funcționează bine, lăsați-L pe Dumnezeu să lucreze în modalitatea Lui. Amin. Nu reduceți pe Dumnezeu la nivelul cunoștințelor dumneavoastră. Nu băgați pe Dumnezeu în cutia noastră. Că știți ce facem noi uneori cu Dumnezeu? Ca furnica care mi se suie pe pantof și spune, ăsta e maro tot, sau ăsta e negru, ăsta e alb tot. Nu, dragi oameni. Noi îl vedem pe Dumnezeu în modalitatea asta. De aceea sunt fer convins că Dumnezeu poate să lucreze și în această seară. Cum a lucrat lângă ucenicii care n-au putut să lucreze. Pentru că avem nevoie de Dumnezeu. Și într-o biserică care pare că nu funcționează, a venit stăpânul. Sunt surprins de o situație, înainte de a merge la punctul numărul 2. Ascultați ce face Petru pe munte. Vine Moise, Ilie, vine Tata din cer, Hristos e acolo, Petru, Iacov și Ioan. Îți 3 din cer, îți 3 de pe pământ și Hristos mijlocitorul. Știți de ce n-au murit ăștia 3? Pentru că era Hristos acolo. Că normal ar fi trebuit să moară. Și Petru spune, Doamne, 1, 2 și tu al 3-lea, rămânem aici. Noi funcționăm la parametrii mari. Noi am atins apogeul. Noi am atins vârful spiritualității. Îl vedem pe Moise, îl vedem pe Ilie. Cine mai este ca noi? Rămânem aici, Doamne. Hristos nu spune nimic acest lucru. Și se tace, vine Tata din cerul și spune, retrage pe Moise și pe Ilie, e vorba de pasajul acesta. Și apoi spune, acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea. De El să ascultați. Amin. Și Hristos spune, haideți să mergem la ucenici. Petru uneori nu vrea să mai coboare. Petru nu vrea să mai vină la oamenii de la poalele muntelui. Știți de ce Hristos a reușit acolo jos? Pentru că niciodată Hristos nu s-a ridicat la slujire, ci Hristos a coborât la slujire. Întotdeauna Hristos vine de pe muntele biruinței. De aceea în văile oamenilor Hristos a avut biruință și a avut putere. Dragi slujitori al lui Dumnezeu, am un cuvânt din partea lui Dumnezeu. Noi când ne ridicăm din văile și pustiile noastre, s-ar putea să nu avem biruințe. Însă când coborâm de pe muntele lui Dumnezeu, biruința e de partea noastră. Pentru că stăm împreună cu Dumnezeu în locuri cerești. Pentru că suntem cu Dumnezeu în locuri înalte. Pentru că suntem cu Dumnezeu în locuri spirituale. De aceea Hristos a putut să facă lucrarea. Spune că acest soi de dragi nu este decât cu post și cu rugăciune. Dar când a stat în post? Că de rugat s-a rugat.
N-a stat decât 40 de zile la început și atât. Și pe ucenicii săi nu i-a lăsat să postească. Că au venit ucenicii lui Ioan și a fariseilor și au spus, păi noi și ucenicii fariseilor postim des. Ai tăi de ce nu postesc? Păi pot ei să postească atâta vreme cât mirele cu ei? Hristos nu le-a dat voie să postească. Atunci de ce le spune că acest soi de dragi nu vor ieși decât cu post și rugăciune? Postul și rugăciunea nu era o soluție pentru oamenii care îl aveau pe Iisus fizic lângă ei. Însă postul și rugăciunea a devenit soluția pentru oamenii de după înălțarea lui Hristos. În jurul cărora nu mai locuia Hristos într-un mod fizic. De aceea dumneata ai nevoie de post și rugăciune ca să-ți elibereze Dumnezeu casa, ca să-ți vindece Dumnezeu copilul, ca să coboare Dumnezeu pentru tine, ca să vină prezența lui Dumnezeu în casa ta. Ai nevoie de post și de rugăciune. Ea nu era o soluție pentru ucenici, însă a rămas o soluție pentru noi. A rămas o ușă deschisă pentru noi. Binecuvântat să fie numele Domnului. Amin. Înțeleg că acest om avea o ineficiență ascunsă sub învinuire. Mereu era cineva vinovat pentru el. Doamne, ucenicii tăi de vină. Doamne, cărturarii sunt de vină. Doamne, societatea e de vină. Biserica asta care nu funcționează e de vină. Și vine Hristos și spune, de când e vină? Din copilărie. Aha. Și celui ce crede, toate îi sunt cu putință. Aha. Și omul înțelege, da, Doamne. Înțeleg că mi-am ascuns ineficiența spirituală după învinuire. Am tot dat vina pe alții. Am dat vina că nu merge corul, că nu merge biserica, că nu merge păstorul. Am dat vina pe părinți, că mama e de vină, că tata e de vină. Tu ești. Tu ești de vină că nu merge. Și Hristos coboară de pe muntele Sfințirii, de pe muntele schimbării la față, ca să dovedească inima acestui tată că este o inimă care își ascunde ineficiența în spatele învinuirii. Nu mai da vina pe nimeni, pentru că nu funcționează. Și de n-ar funcționa o lume întreagă, inima mea tot ar bate. Și de s-ar stinge toate luminile din lume, lumina mea din cer tot ar lumina drumul meu, întortocheat și îngreunat de poveri. Și tot aș vedea lumina de la capătul tunelului. Pentru că există Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu știe de ce ai nevoie. Și pentru că Dumnezeu coboară în această seară într-un mod specific pentru fiecare dintre noi. Știți? Uneori ne vedem pe unii oameni ca niște locomotive care sunt mai bune de dezansamblat decât de reparat. Însă Hristos coboară și ne pune din nou pe șinele credinței. Indiferent de câți ani ai dumneata, indiferent de ce probleme ai dumneata, că ai părul alb, că ai îmbătrânit de atâția ani, că ai o căruță de ani, omule, ascultă-mă bine, Hristos are nevoie de tine, te pune pe șine în această seară. Nu mai da vina pe altul! Nu mai învinui pe altcineva! Nu mai spune că biserica nu merge! Cineva mi-a spus cândva, frate Matei, ai auzit că biserica cealaltă a strâns o sumă mare de bani? Și noi strânsesem într-un an o sumă de bani pentru cheltuielile și administrarea bisericii locale. Însă cealaltă biserică strânsese de 3 ori mai mult decât noi, în Germania. Și am spus, știi de ce ei au strâns așa mult? Și m-am zis, de ce? Pentru că nu te iau pe tine acolo. Și știi de ce am strâns eu așa puțin? De ce? Că te am pe tine aici. Cum asta? Păi dacă erai tu acolo, nu dădeai banii care dădeau, care era dat ăștia. Dragi oameni, sunt oameni care compară bisericile. Știi de ce aia merge mai bine? Că nu ești dumneata acolo. Sau știi de ce merge asta bine? Că ești dumneata aici. M-am întrebat și am întrebat pe unul din părinții mei spirituali. De ce să merg la o biserică care totuși nu funcționează și care nu merge bine? Și de ce trebuie să te duci la ea din 3 puncte de vedere? Te duci în biserică pentru nu doar ceea ce ai de primit, pentru ceea ce ai de dat. Ce ai de dat acestei biserici? Ce ai de dat bisericii din care faci parte? Apoi te duci în biserica lui Dumnezeu, nu doar pentru ceea ce primești și pentru ceea ce dai, ci pentru ceea ce Dumnezeu îți va oferi. Pentru că Dumnezeu mai poate vorbi. Pentru că eu știu că Dumnezeu e aici.
Și poate că Dumnezeu e într-un mod nou decât cel cunoscut de dumneavoastră. Și chiar într-un mod nou decât cel cunoscut de noi, băieți. Pentru că Dumnezeu are mii de feluri prin care lucrează. Eu știu și cred că Hristos este prezent în adunare. A coborât de pe muntele Său între noi, prin Duhul Său cel Sfânt. Și are să ne spună câteva adevăruri. De ce nu continui să vii la biserică? De ce ignori mediul în care eu te pot schimba? Hristos a spus așa: iată, tu ești Petru și pe această piatră voi zidi biserica mea, biserică pe care nu poate birui locuința morților, porțile iadului. Și de ce trebuie să mai vii la biserică? În al treilea rând, chiar și nouă, care ți se pare că nu funcționează. Pentru că este singura instituție care nu poate fi biruită de iad. E Biserica lui Dumnezeu. Cineva să laude pe Domnul această seară. Aleluia. Cineva să laude pe Domnul această Aleluia. seară. De ce să vii la biserică? Pentru că ești într-un mediu pe care diavolul nu-l poate frânge. Pentru că te-a așezat Hristos în biserica sa, pe care o protejează cu mâinile sale, pe care o ține cu mâinile sale. Binecuvântat să fie numele Domnului. Amin. Avem nevoie de Dumnezeu. Următorii oameni care aveau nevoie de Dumnezeu erau ucenicii care au gafat-o și care erau expuși și vulnerabili în fața cârcotașilor și a cronicarii. Atunci când vrea Dumnezeu să facă o biserică, Părinte, pune un om care îi place să predice mult, pune un om care îi place să cânte, un om care îi place să facă bani și să dea la biserică, un om care îi place să dea cu mătura, un om care îi place să închidă și să deschidă la timp, și vreo 10-15 împotriva lor. Asta este. Dar de ce îi pune pe ăștia 10-15-20 împotriva alții? Pentru că împreună cu ăștia îi șlefuiește pe cei alții din lucrare și împreună cu ăștia din lucrare îi finalizează pe cei împotrivitori. Și lasă Dumnezeu 9 bărbați la poalele muntelui și vin o mulțime de oameni împotriva lor. Și biserica, care nu funcționează, are nevoie de Dumnezeu. Ascultați de ce are nevoie de Dumnezeu. Pentru că au venit cărturarii să-i certe pe ucenici că nu puteau să scoată dragul. Spuneți-mi dumneavoastră, aceasta era modalitatea corectă, coerentă, adevărată care trebuia să facă acești cărturari? Să-i certe pe ucenici sau să se roage împreună cu ei? Sau să cheme numele Domnului și să sară în ajutorul oamenilor? Fraților, sunt așa de mulți oameni care își ascund ipocrizia după învinuire. O ipocrizie, o fățărnicie, cum spune spaniolul, demasiado, desperiat. Facem certuri, arătând unora că ne pasă de biserică. Însă, fraților, nu cine face ceartă îi pasă de biserică, ci cine se roagă, acela îi pese, îi pasă de biserică. Sunt unii oameni care se ridică pentru ceartă, pentru scandal, pentru... Sunt gata să fac orice. Bă, de ce faci asta? Pentru biserica lui Dumnezeu. Fraților, omul care face ceartă nu iubește biserica. Omul care se roagă iubește biserica. Și coboară Hristos și îi demască pe acești oameni. Oamenii aceștia care își ascundeau ipocrizia, fățărnicia, după învinuirea ucenicilor. E ca și când ar spune tatălui: stai liniștit, te ajutăm noi. Știți cum ar trebui să-l ajute? Mă iertați că vă iau singur. Știți cum ar trebui să-l ajute? Să se roage împreună cu ucenicii pentru el. Însă ei, te ajutăm noi. Însărim noi în ajutor. Bă, din norociților! Bă, oamenilor care nu puteți să scoată. Așa, îi ajutăm. Și Hristos coboară de pe munte și este uimit de ceea ce fac cărturarii. Și bă, ce mă întrebați cu ucenicii mei? Care-i rostul de-i luați voi la rost? Care-i scopul de vă certați cu ei? De ce îi chinuiți pe ucenicii mei? Și ăștia tacă. Pentru că avem nevoie să vină Dumnezeu la adunările noastre. Să mai tacă cercăreți. Să mai tacă cârcotași. Să mai tacă oamenii care fac scandal în biserică. Am un cuvânt din partea Domnului. Nu știu de ce, trebuie să zic. Știu de ce, știu pentru cei, însă ascultați-mă bine. Marcu, capitolul 12, la versetul 13, cuvântul Domnului spune așa. Apoi au trimis la Iisus pe unii din farisei și din irodieni. Două
două secte din cele 7 iudaice. Astea două secte nu se împăcau deloc. Fariseii erau patrioți, irodienii erau hoți. Luau banii de la poporul Domnului ca să dea bir la Cezar. Și a spus, hai să revenim de hatul lui Iisus Hristos. Până la urmă, împacă Iisus pe farisei și pe irodieni, ăștia care erau în permanență în ceartă, îl împacă pe Pilat și pe Irod și într-un final prin moarte îl împacă pe om cu Dumnezeu. Însă vreau să citesc cu câteva lucruri. Aceștia au venit la Iisus și au zis, învățătorule, știm că spui adevărul, că nu-ți pasă de nimeni, căci nu cauți la fața oamenilor și înveți pe oameni calea lui Dumnezeu în adevăr. Se cade să plătim bir Cezarului? Asta e Marcu 12 cu 14. Aveau două secte. Farisei, patrioți, irodieni, poliția locală a lui Irod. Dacă Iisus ar fi spus, nu plătiți, irodienii l-ar fi declarat răzvrătit, om care face răscoală. Dacă ar fi spus plătiți, fariseii care erau patrioți ar fi spus că Iisus a devenit hoț și că ia de la evrei și de la romani. Însă Iisus le dejoacă răutatea și fățărnicia, unitatea acestor oameni în scopul de a face rău. N-ați văzut voi destui oameni care n-au băut cafeaua niciodată în viața lor, dar care când trebuie să facă un rău, îți prieteni. Se unesc. Și ascultați ce fac acești oameni. Vin și spun lui Iisus Hristos un mare adevăr. Doamne, știm că nu-ți pasă de nimeni. Nu în sensul de răutate, ci nu era frică de nimeni. Nu-i păsa lui Hristos ce zic oamenii de el. Că nu cauți la fața oamenilor. Și că înveți pe oameni calea lui Dumnezeu în adevăr. Era adevărat ce zicea despre Hristos sau nu? Era adevărat. Se cade să plătim bir? Spunea un adevăr despre el, ca să-l atragă în ceartă. Sunt unii oameni care spun adevărul să facă ceartă. Nu-s de la Dumnezeu. Oamenii care spun adevărul și în urma adevărului spus răscoală biserica, oamenii ăia nu-s de la Dumnezeu. Oamenii care spun adevărul chiar despre Dumnezeu și în urma acestui lucru au în inimă scopul de a face ceartă în biserică, oamenii ăștia sunt însuflețiți de Duhul rău, de Duhul răutății, nu de Duhul lui Dumnezeu. De aceea ne întoarcem la pasajul nostru și oamenii aceștia, cărturari și farisei, îi căuta pe ucenici, le căutau defectele, nu să ajute, ci să le facă rău. Fraților, domnilor, doamnelor, opriți-vă să mai chestionați. De ce nu merge un altul? Puneți-vă viața pe roate. Puneți-vă viața pe șine. Porniți-vă motoarele credinței. Pavel spune, cercetați-vă pe voi înșivă. Opriți-vă să mai cercetați pe alții. Nu funcționează. Ești de 30 de ani pe cale, de 40. Ai albit pe calea Domnului. S-au schimbat 10 rânduri de scaune și dumneata tot nu te-ai schimbat. S-au schimbat președinții țării și dumneata de atâția ani tot nu te-ai schimbat. Au murit generații întregi și iată-te aici în această seară, fără să faci nicio schimbare. Nu cumva ar trebui să nu mai dai vina pe alții? Nu cumva ar trebui să te cercetezi ce fel de adevăr din Scriptură cunoști? Și închei, spunându-vă ultimul lucru, Luca 9 este un capitol extraordinar de minunat. În el avem trimiterea celor 12, mirarea lui Rod, înmulțirea pâinii, mărturisirea lui Petru în Cezarea, cum să urmăm pe Iisus, schimbarea la față, vindecarea acestui copilaș, apoi cearta ucenicilor cine să fie mai mare, foc din cer în Samaria și urmează capitolul 10. Biblia n-a fost scrisă pe capitole.
Ea a fost împărțită pe capitole în anul 1022 și a fost împărțită pe versete în anul 1522. Biblia a fost un întreg. Toate cărțile au fost scrisori. Vă gândiți că acest capitol 9 și 10 erau lipite? Nu erau împărțite de cifrele acestea? Nu erau împărțite în modul acesta? Și urmează capitolul 10, trimiterea celor 70 de ucenici. Că, dragi oameni al lui Dumnezeu, are nevoie de Dumnezeu părintele cu probleme în casă, are nevoie de Dumnezeu biserica împotriva cârcotașilor, a oamenilor răi și apoi, frații mei, surorile mele, domnilor și doamnelor, biserica lui Dumnezeu are nevoie să experimenteze victoria, pentru că ea nu e chemată să fie stinsă. Și ascultați ce se întâmplă în capitolul 10 de la versetul 1. Trimite Iisus 70 din nou în misiune. Că dacă au gafat-o nouă, dacă au gafat 9 ucenici la poalele muntelui, Hristos vrea să spună Israelului de atunci și nouă astăzi, biserica mea nu se stinge. Dacă biserica mea a căzut odată, nu e o problemă, voi ridica din nou. Dacă cel neprihănit, spune Biblia, a căzut, de 7 ori, de 7 ori Dumnezeu ridică. Pentru că, dragi oameni al lui Dumnezeu, biserica nu este chemată să fie înfrântă, ci biserica lui Dumnezeu este chemată să biruiască gloria lui Dumnezeu. Amin. Îmi place tare mult de Hristos, pentru că și-a văzut 9 ucenici distruși. I-a văzut acolo în camera secretă, în care au venit și au spus, Doamne, dar noi de ce n-am putut? Hai să vă arăt din nou, spunea Hristos. Nu vă fie teamă. Vă trimit din nou în lucrare. Și de data asta nu mai trimit în 12. Trimit 70. N-a mai făcut 6 grupuri. A făcut 35 de grupuri. Pentru că Hristos are autoritate. Pentru că Hristos poate și astăzi. Slavă. Pentru că Iisus ridică biserica de jos. Gloria lui Dumnezeu. Amin. Gloria lui Dumnezeu. Amin. Se întâmplă înmulțirea pâinilor de care vă spuneam. Și 12 ucenici au împărțit în 12 coșuri la cel puțin 12.000 de oameni. Fiecare avea 1000 de suflete în repartizare. Erau 5.000 de bărbați afară de femei și copii. Unii teologi spun că erau încă 5.000 de femei și cel puțin 2.000 de copii. Pentru că ei umplau cu femei, cu copii după Hristos. Nu ne legăm de număr, însă ne legăm de lucrare. Au înmulțit pâinile. Au săturat mii de oameni. Și imediat, după ce au încheiat, nici nu și-au luat bine aerul, nici nu s-au odihnit. Hristos îi silește și îi trimite pe mare. Suiți-vă în corabie și treceți înaintea mea dincolo. Și ucenicii nu vor să meargă. Noi nu mergem. Și s-a dus la Andrei. Bă, du-te, mă, Andrei, nu că eu sunt primul la tine, nu plec la tine. Du-te tu, Iuda, nu că eu sunt cu bani. Du-te, Ioane, nu că eu o să pun capul, că e cu tău. Du-te, Petre, tu. Nu mă duc, nu ne ducem de la tine. Și Hristos îi obligă, în alte cuvinte, să se suie în corabie. Și îi lasă să meargă singuri de seară. Și lasă până dimineață, când se crapă de ziua. Și aproape 12 ceasuri, ucenicii sunt într-un sens giratoriu pe Marea foarte mică Galilei. Marea avea 13 km lățime, 22 de km lungime. Am fost acolo și de pe muntele care s-a rugat Domnul Iisus, se vede toată marea. Se vede dincolo de toată lumea. Malul se vede dincolo. 13 km. Vedem de la o parte la alta. De 2 ori am fost pe Marea Galilei. Și vă rog să mă credeți, Hristos era pe munte, se ruga și ucenicii erau pe mare și se chinuiau. Când spune Hristos i-a văzut, eu am crezut că face aluzie la divinitatea sa, la dumnezeirea sa, deși astăzi ne vede prin dumnezeirea sa. Însă acolo îi vedea fizic că se chinuiesc cu valurile. De ce se chinuiau cu valurile? Pentru că, dragi oameni, după ce biserica are biruință la înmulțirea pâinilor, Hristos trimite biserica în furtună. Și Hristos nu trimite biserica în furtună ca să o facă de rușine după biruință, ci sub mare, în apa aceea adâncă, erau cei 2000 de porci de pe lacul de la Genezaret și cei 6000 de demoni din omul eliberat.
Gândiți-vă că pe fundul mării erau porci cu demonii și Hristos, după ce îi folosește la înmulțirea pâinilor, îi trimite deasupra demonilor, pentru că Hristos nu lasă biserica de rușine, pentru că Hristos nu te bagă în val ca să-ți vină ție de act, ca să-și achite datoria cu tine, nu! Ci Hristos te trimite, Hristos lasă să vină valul, te pune în cuptor ca să te învețe să biruiești. Glorie lui Dumnezeu! Amin. Glorie lui Dumnezeu! Amin. Avem un Dumnezeu măreț. Nici pe tine Dumnezeu nu te lasă să te prăbușești. Și cuvântul Domnului în Marcu 6:33 spune: corabia nu s-a dus nici la Betsaida unde vrea Petru. Corabia nu s-a dus nici la Capernaum unde vrea Ioan. Că ăștia au crezut cu puterea înmulțirii pâinilor, tragem jarul la turta noastră. Mergem la noi acasă și facem, schimbăm noi tot de ale noastre. Însă Hristos, după ce liniștește marea, este flux și reflux, da? Când s-a ridicat marea în picioare, a ridicat corabia sus. Când a liniștit Iisus marea, în secunda următoare a ajuns corabia la mal. Știți unde a ajuns? La Genezaret. Dar de ce Genezaret? Petru era Betsaida. Ioan vrea la Capernaum. Dar de ce ăștia au ajuns la Genezaret? Pentru că Iisus își duce biserica în locul în care n-a funcționat cândva. În locul în care a avut faliment. Și de ce te duce Dumnezeu înapoi unde ai avut faliment? Pentru că Dumnezeu nu vrea să schimbi biserica. Dumnezeu vrea să schimbi falimentul. Și duce Hristos în Genezaret înapoi. Pentru că niciodată nu s-ar mai fi dus în Genezaret dacă Hristos nu s-ar fi întors în Genezaret împreună cu ei. L-au dat afară pe Iisus. Credeți că ăștia s-ar fi mai dus în Genezaret fără Iisus? Nu! Însă Hristos își învață biserica să calce peste șerpi, să calce peste năpârzi, să calce peste faliment, să meargă înapoi la oamenii care i-au dat afară, la oamenii care i-au scos, la oamenii care i-au golit și a spus: mergem la Genezaret. Și următorul verset spune că toți oamenii din Genezaret, din Gadara și din cetățile de prin prejur au adus toți bolnavi la Iisus. Pentru că, dragi oameni, ascultați-mă bine. Oamenii au nevoie să mai vadă și o biserică încercată, dar care rezistă. Gadarenii, genezaretenii, și ei vedeau corabia în val. Pentru că era foarte clar. Și te încearcă Dumnezeu biserica. Și lasă Dumnezeu, copiii lui Dumnezeu, furtuni în viața dumneavoastră. Nu ca să-și achite datoriile, nu ca să plătiți vreo poliță, nu ca să vă facă de rușine, ci ca să vă facă Dumnezeu primiți de oamenii care cândva v-au dat afară. Biserica lui Dumnezeu, ea este chemată la victorie. Biserica lui Dumnezeu, ea este chemată la biruință. Vă chem să vă ridicați înaintea Domnului. Și în această seară să spunem lui Dumnezeu: Doamne, poate că n-am înțeles prea multe lucruri, însă am nevoie de Tine. Și aici sunt familii care au nevoie de Dumnezeu. Aici sunt oameni oprimați, oameni care sunt sub lupa judecății și au nevoie de Dumnezeu. Și aici e Biserica lui Dumnezeu, care are nevoie de victorie, care are nevoie de biruință. Nu te mai plânge de valul care a venit în viața ta. Nu te mai plânge că te-a forțat Iisus să mergi pe ape. Știi de ce te-a forțat Iisus? Nu doar să înmulțești pâine, ci să calci pe Satana în picioare, să fii deasupra lui, să fii deasupra demonilor, să fii deasupra porcilor din mare, să fii deasupra valurilor. Cu cât valul era mai mare, cu atâta Hristos strălucea mai mult. Cu cât valul era mai mare, cu atâta Hristos a venit mai repede. Știți, taxiul lui Hristos e valul din viața ta. El își ia ugorul numit val. Și ajunge în viața ta foarte repede. Valul îl aduce repede. L-au văzut de departe. Au strigat către el. S-a liniștit marea. L-au suit în corabie. Și au ajuns în lucrarea lui Dumnezeu. Biserica Domnului din această seară. Nu știu ce ar trebui să faci și ce lucrare trebuie să faci. Însă tu știi la ce te-a chemat Dumnezeu. Nu te mai plânge de val. Nu te mai plânge de că ai avut parte de înfrângere. Luca, capitolul 9. 9 ucenici gafează. Luca 10. 70 de ucenici reușesc. Pentru că Biserica lui Dumnezeu, chiar și căzută, are valoare. Este singura instituție pentru care a murit Hristos. Mă înțelegi? Pentru tine a murit Dumnezeu. Credeți acest adevăr? Haideți să spunem: pentru mine a murit Iisus. Spuneți cu voce tare: pentru mine A murit Iisus.
Haideți încă o dată. Pentru mine a murit Isus. Haideți încă o dată. Pentru mine a murit Isus. Mă înțelegi de ce ai valoare? Slavă ție, Doamne. Nu mai da vina pe alții. Nu te mai plânge de oamenii care sunt împotriva. Și nu te mai plânge că uneori gafezi, că uneori cazi. Ridică-te, Biserica lui Dumnezeu, cu trăiere acest pământ, pentru că Hristos după înviere a spus așa: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Și apoi toată puterea asta a fost dată ucenicilor prin Duhul Sfânt, când a spus: rămâneți în cetate, până veți primi o putere de sus, o putere de a călca peste cel rău, o putere de a călca peste înfrângeri, o putere de a călca peste valuri, o putere de a călca peste șeri, o putere de a călca peste împotrivire, o putere de a merge mai departe, o putere de a încrede în numele Domnului Isus, pentru că în sângele lui Hristos este putere și astăzi. Pentru că sângele lui Hristos este putere și astăzi. Poate ierta de păcate, te poate ridica din cădere, poate să-ți vindece copilul, poate să se apropie de tine. Avem nevoie să mai coboare Dumnezeu din cer la noi. Dacă este cineva aici care are nevoie de Dumnezeu, să se roage împreună cu mine. Tu care ai probleme, poate acasă, poate cu pruncii. Tatăl ăsta a spus: Doamne, învățătorule, copilul meu e mut. Și Hristos îi spune: nu, e și mut, e și surd. Dumnezeu știe mai bine problemele tale. Și oricât de mult ai încercat să le ascunzi, El le știe cu deamănuntul. Noi întotdeauna prezentăm jumătăți de măsură. Dumnezeu știe toată viața noastră. Marius, vreau să cânti o strofă dintr-o cântare. Cântă Domnului. Și în această seară, o seară în care l-ai așteptat să vină Dumnezeu. Poate că nu te-ai așteptat să vină și să spună că tu ești de vină. Ai așteptat să vină și să-ți spună: mă, toți să-ți devină numai tu ești curat. Tu ești perfectă, tu ești extraordinar. Nu, tu ești divin. Pentru ineficiența din casa ta, tu ești divin. Pentru problemele tale, tu ești divin. Pentru necazurile tale, tu ești divin. Apoi Hristos îți ia apărare în fața oamenilor care te bârfesc pe nedrept și care, în loc să te ajute, te oprimesc. Însă te va ridica Hristos ca pe biserica asta, fiindcă tu ești copilul lui Dumnezeu, tu ești fiica lui Dumnezeu. Vreau să ne rugăm înainte Domnului. Tată care ești în cer. E adevărat, nu ți-am greșit, fie-ți milă de mine. Nu disprețuiești o inimă slăvită și nici nu părăsești pe cel căzut. Te-a pleci la cel ce are inima mântită. Doamne, ajută-ne! Și lacrimile speci. Doamne, Iisus, te rugăm, Doamne, de mine înainte Ta, Doamne. Slavă Ție! Amin. Mulțumim, Dumnezeu să ne binecuvânteze. Așa cum spun la început, Dumnezeu se va ocupa de noi. Slavă! Slavă! Cine a fost aici, a dorit cuvânt, Domnul a dat cuvânt. Mulțumim! Cine dorește să facă voia Domnului? Domnul Iisus Hristos zice așa, că dacă vrea cineva să-L urmeze pe El, să se repede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi, să-L urmeze pe Domnul. Cred că suntem din aceia care dorim să facem voia Domnului. Să ne dea Domnul putere, biruință. Amin. Cuvântul Domnului zice că despărțiți de El, știți ce face omul? Nimic. Despărțiți de El, nu putem face nimic. Dar cuvântul zice că cu El suntem mai mulți decât biruitori. Mulțumim Domnului pentru seara aceasta. Aș vrea să vă țin în picioare, să fac o încheiere, să vă țin în picioare și să vă dau material de tare. Și mulțumim în primul rând lui Dumnezeu. Mulțumim și fraților musafiri, Domnul să-i binecuvânteze, să-i însoțească în lucrare, să ne rugăm unii pentru alții. Domnul să binecuvânteze întreaga adunare. Toți cei ce sunt în seara aceasta aici și au avut dorința aceasta să fie aici, Dumnezeu i-a ajutat, i-a sprijinit
și pentru toate în binecuvântăm pe vom aduce rugăciune de mulțumire. Merită Domnul să ia mulțumire. Frățiorul Samuel Valcan se pregătește pentru rugăciune și dorim ca Domnul să-l binecuvânteze. Și te-ai coborât la mintea aceasta. Te rugăm în această seară că prezența ta să fie fiecare dintre noi. Te rugăm în această seară și ridicăm steag de viață în numele Celui ce a luat. Aleluia. Cel ce a luat păcatele asupra Lui și ne-a dat viață. Te rugăm în această seară, Tată, pentru că Tu, Doamne, ți-ai revărsat harul Tău din belșug peste noi în această seară. Aleluia. Doamne, Tu ai vorbit inimilor noastre că Tu Aleluia. ești Cel ce ne ridică. Tu ești Cel ce ne îndreaptă, Tu ești Cel ce ne călăuzește, Tu ești Cel ce ne dă Aleluia. nădejde, Tu ești Cel ce ne dă nădejde, Tu ești Cel ce, Doamne, nu ne lași în faliment, ci ne pui Slavă picioarele ție. pe stângă. Glorie Tu ești ție. Cel ce ne ridici din mocilă și ne pui picioarele pe stângă. Doamne, Te rugăm în această seară. Doamne, Aleluia. mulțumim că Tu te-ai atins de inimile noastre și ai Aleluia. vorbit fiecăruia dintre noi. Doamne, fă-ne și dă-ne urechi de auzit, Doamne, să înțelegem care e voia Ta. Amin. Și, Doamne, mesajul din seara aceasta să te însușim fiecăruia dintre noi. Doamne, să nu zicem că e pentru celălalt, să nu zicem că e pentru fratele sau pentru sora, ci, Doamne, mesajul din această seară a fost pentru mine. Slavă ție. Amin. Te rog, binecuvintează, Doamne, biserica din acest zi. Amin. Învață-ți harul și îndurarea Ta în continuare peste locașul acesta, peste oamenii aceștia, peste biserica Ta. Doamne, mă rog în această seară și Te laud și îți mulțumesc pentru frații noștri, Doamne, care în această seară au stat la dispoziția Ta. Aleluia. Pentru fratele Matei, pentru fratele Andrei, pentru fratele Marius, pentru fratele Abel, Doamne, binecuvintează-i. Amin. Au lăsat familiile lor, casele lor acolo, problemele lor, necazurile lor și au venit să se pună la dispoziția Ta și în slujba Ta. Binecuvintează-i Tu, Doamne. Răsplătește-ne osteneală, Doamne. Slavă ție. Ascultă-ne rugăciunea. Amin. Doamne, îndură-te de noi pe mai departe. Nu vrem să plecăm singur de aici, Doamne. Amin. Vrem să plecăm prin de Duhul Tău cel Sfânt. Aleluia. Amin, amin, Doamne. Doamne. Doamne, și la orice pas pe care îl facem să fim în prezența Ta. Pentru că acolo unde ești Tu, pasul pe care îl facem e un pas triumfal. Aleluia. Dacă lipsești Tu, e un pas falimentar. De aceea, rămâi Tu în corturile noastre. Te rugăm frumos, Doamne. Rămâi în viețile Amin. noastre, în inimile noastre. Te rugăm, Doamne. Te rugăm, Tatăl, Fiule și Duhul Sfânt pentru toată lucrarea din seara aceasta. Amin. Vă rog să rămâneți. Dragilor, mulțumim lui Dumnezeu pentru că a avut un cuvânt sănătos, un cuvânt biblic pentru sufletul nostru. Facă Domnul ceea ce am auzit să punem în practică vieții noastre, așa cum spune Iacov, să fim împlinitori a ceea ce auzim, nu numai ascultători înșelându-ne singuri. Că dacă ascultă cineva cuvântul și nu îl împlinește cu fapta, se aseamănă cu un om purtat, dintr-o parte în alta de vânturi și nu poate un astfel de om să fie binecuvântat și să primească ceva de la Domnul. Să fim împlinitori de cuvânt, să fim buni, să vedem unde am greșit, să ne pocăim, să ne întoarcem la Domnul cu toată ființa noastră. L-am rugat pe fratele Nicu să-mi îngăduie doar un minut, maxim 2, să spun ceva ce am observat în biserică. Ceva n-a sincronizat bine la început, pentru că ne-a lipsit ceva pentru sonorizare și asta a dat puțin sonorul peste cap. Și au fost persoane în biserică care au plecat acasă. M-am uitat dacă s-au mai întors. Nu s-au mai întors. Îmi pare rău că ați fost cumva scoși din tiparul dumneavoastră obișnuit printr-o greșeală, dar nu era locul de plecat acasă. Era locul de pus la rugăciune. Doamne, poate cel rău pune o piedică, caută să împiedice lucrarea Ta. Sângele Tău, puterea Ta, Doamne, te rog frumos să intervină. Tu ai pus oamenii ăștia pe drum ca să ne bucurăm, să ne zidim. Să nu fie, Doamne, împiedicată lucrarea Ta. Dacă cineva totuși e lezat, de ce spun eu acum, vă rog să mă iertați. Dar, dragilor, eu am crezut că fac un bine bisericii, lucrării sale și mă silesc în continuare cât pot să fac bine. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Celor care au plecat acasă, cereți-le scuze în numele meu. Dumnezeu să vă binecuvinteze, că știți și dumneavoastră. Dacă fratele Nicu are ceva de adăugat înainte de despărțire, dacă nu, harul, binecuvântarea și pacea Domnului să soțească la fiecare pas. Amin. Adunare liberă, știți ce? Vă doresc o seară binecuvântată.